Uzina de autocamioane din Brașov a aniversat vineri 3 decembrie o jumătate de secol de prodigioasă activitate. Cei 15.000 de muncitori, ingineri și tehnicieni ai uzinei au avut bucuria de a-l primi din nou în mijlocul lor cu acest sărbătoresc prilej pe tovarășul Nicolae Ceaușescu. Progresele înregistrate de-a lungul anilor de industria de autocamioane românești au fost încununate anul acesta prin realizarea puternicelor mașini de 12 tone cu motoare diesel. După vizita în uzină a avut loc un meeting. Prin decret al Consiliului de Stat, uzinei brașovenei s-a conferit Ordinul Steaua Republicii Socialiste România, clasa 1. Totodată, titlul de erou al muncii socialiste, medalia de aur Secera și Ciocanul, precum și alte ordine și medalii, au fost conferite unor muncitori, maestri, ingineri, tehnicieni și funcționari. Cuvântarea rostită de tovarășul Nicolae Ceaușescu în încheierea mitingului a fost urmărită cu deosebită atenție. Vibrantă manifestare de adeziune, conjugată cu faptele, cu realizările în producție, cu hotărârea de a trăi și munci în tip socialist, a exprimat profunda dragoste față de partid de conducerea sa în frunte cu tovarășul Nicolae Ceaușescu.